Vă salut! Astăzi voi prezenta pe scurt istoria romanilor de la al doilea triumvirat la formarea Principatului. Vom începe cu asasinarea dictatorului Cezar, care a avut loc în 15 martie 44 înainte de Hristos. În anul următor, în Roma se va constitui un nou triumvirat format din Marcus Antonius, Lepidus și Octavian, cel care, conform testamentului lui Cezar, era viitorul conducător al Romei. La fel ca în primul triumvirat, cei trei membri și-au promis sprijin reciproc, însă în realitate, fiecare dorea preluarea puterii supreme. Brutus și Cassius erau cei doi conspiratori principali ai asasinării lui Cezar. Aceștia au fugit din Roma și au preluat controlul provinciilor din est, precum Grecia, Macedonia, Siria și așa mai departe. Triumvirii, în schimb, controlau armata de vest. Între cele două facțiuni va izbuni un război civil. În anul 42 înainte de Hristos, la Filipi în Macedonia, triumvirii vor obține victoria decisivă, astfel era înlăturată principala opoziție a puterii lor. Prin tratatul de la Brundisium, din anul 40 înainte de Hristos, cei trei membri își vor împărți provinciile romane. Octavian va primi Galia, Hispania și Italia de As. Marcus Antonius controla provinciile din est precum Grecia, Macedonia, Bitania, Siria, iar Lepidus primea provinciile romane din nordul Africii. În anul 36 înainte de Hristos, Lepidus se va retrage din această alianță politică, astfel cel de-al doilea triumvirat se va dizolva. Inițial, între Octavian și Marcus Antonius se va realiza o alianță matrimonială. Marcus Antonius s-a căsătorit cu Octavia, sora lui Octavian. Însă aceștia la scurt timp vor divorța. Marcus Antonius se va recăsători cu regina faraona a Egiptului, numită Cleopatra. Cei doi vor avea un război cu Octavian, care însă va obține victoria decisivă de la Actium din anul 31 înainte de Hristos. Un an mai târziu, Egiptul va deveni o provincie romană. Pentru a nu fi prinși, Marcus Antonius și Cleopatra se vor sinucide. În anul 27 înainte de Hristos, Octavian va înlocui Republica Romană cu Principatul, un sistem politic monarhic care păstra o aparență republicană. Senatul îi va acorda titlul de Augustus, care însemna preamăritul, însă acest titlu era acordat doar zeilor. După cum am mai spus în lecția trecută, romanii, care au fost conduși peste 200 de ani de regi cu puteri nelimitate, urau tot ce era legat de monarhie și de puterea regală. Republica nu oferea puterea supremă în mâna unui singur conducător, excepție fiind doar cazurile excepționale, că Roma era în mare pericol, atunci fiind condusă timp de 6 luni de un dictator cu puteri supreme. Octavian, care va fi numit de acum Augustus, va deveni primul împărat al Romei. Acesta va fonda dinastia imperială a Flavilor. Augustus va avea puterea asemănătoare unui rege. Augustus, la fel ca Cezar, nu a fost rege de drept, adică nu era numit oficial rege din cauza eventualei reacții ostile a poporului, însă era rege de fapt, adică avea aceleași puteri ca un rege absolut cum ar fi principes, imperator, era conducător suprem al armatei, Pontifex Maximus avea puterea supremă religioasă, tribun, consul, pretor, cenzor, fiind cel care întocmea listele de senatori și așa mai departe. Instituțiile republicane, precum consulatul, pretura, încă funcționau pentru a păstra o aparență republicană, însă în realitate nu aveau puteri, ele fiind controlate de împărații care vor urma. Concluziile acestei lecții sunt: cele două triumvirate au fost niște alianțe politice făcute din oportunism. În ambele cazuri au fost lupte pentru preluarea puterii supreme. Octavian va deveni Augustus, fiind primul împărat al Romei. Împărații care vor urma vor avea puteri supreme, la fel ca regii din timpul Romei regale. Am ajuns la finalul acestei lecții. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. La revedere!